Bună, prieteni! Eu sunt Ana, iar el este Luca, băiatul meu. Am revenit cu un nou episod din seria intitulată Pauza de Mindfulness, așa cum v-am promis. Iar azi vrem să vă propunem o activitate pe care o puteți face împreună cu copiii voștri. Vă vom arăta cum vă puteți crea propriul borcan mindfulness sau borcanul cu sclipici. Ai nevoie de un borcan, bineînțeles, sau poți să folosești orice alt recipient îți dorești. Îți pot recomanda o astfel de sticlă din plastic. Lipici, poți să folosești lipici colorat, apă caldă pentru a dizolva lipiciul și sclipici. Noi am dizolvat deja aici lipiciul în apă caldă. Vom umple recipientul ales de noi cu lipiciul dizolvat în apă, iar Luca trebuie să adauge sclipiciul. Și veți vedea cum un simplu borcan, cu puțină imaginație, poate deveni unul magic. De ce? Pentru că el poate deveni un instrument de calmare a minții noastre. Pentru că borcanul nu este altceva decât mintea noastră, iar sclipiciul adăugat de Luca sunt acele zeci de mii de gânduri care nu ne dau pace. De câte ori ai nevoie de o pauză, ești agitat, nervos sau furios, scuturi borcanul, respiri adânc și privești cum sclipiciul coboară pe fundul borcanului. Și deja începi să te simți mai bine și îți poți relua activitatea. Dacă încă nu te simți bine, poți să scuturi din nou, respira adânc și privește cum coboară sclipiciul. Minunat! Sperăm să îți fie de folos și până data viitoare nu uita să iei o pauză de mindfulness.